Aici avem o navigație de fabrică pentru un BMW seria 5 G30, iar aici o navigație aftermarket, un ecran mai mare și cu mult mai multe funcții, cum ar fi un Apple CarPlay și Android Auto. Aici activ, îți preia direct de pe telefon toate funcțiile, iar aici meniul navigației, cea cu Android, unde ai Play Store, poți să-ți descarci orice aplicație dorești. Meniul original al mașinii rămâne în continuare activ. Noi de aici, dacă mergem, putem controla în continuare meniul original al mașinii și reveni oricând la cel cu Android. Aici avem un split, poți să folosești Google Maps, poți să pui o cartelă cu internet sau, cel mai simplu, avem Apple CarPlay, care îți preia direct de pe telefon toate funcțiile, inclusiv Waze și Google Maps. Bineînțeles, și o cameră dedicată în mânerul de la portbagaj, integrare OM, lentilă fisheye 720p. Dacă te interesează, intră pe site pe topnavi.ro și poți să-ți comanzi și tu.